Bună ziua, dragi terenauți, și bine v-am găsit la încă un episod din Fortineres Podcast. Mă bucur ca de fiecare dată să fiu alături de dumneavoastră pe micile sau marile dumneavoastră ecrane. Înainte să începem podcastul, țin să îi mulțumesc din suflet lui Andrei Tobă, care este singura persoană prezentă pe platoul de filmare în ziua de astăzi, care ne ajută ca de fiecare dată cu aparatura care crește în număr și în performanță și cu expertiza dânsului, fără de care acest podcast nu ar putea exista. Acestea fiind spuse, aș vrea să o cunoaștem pe Teodora Trestianu astăzi, care este invitata din acest episod, o reprezentantă de fapt a noii generații de voluntariat, care reprezintă și motivul pentru care am chemat-o astăzi să ne povestească despre ce înseamnă voluntariatul prin ochii unui tânăr mai tânăr decât noi. Așa că, Teo, bine ai venit la episod și mulțumim din suflet că ne-ai onorat invitația asta. Era și culmea să ne refuzi. Da, exact. Cum te simți? Mă simt bine. N-am nicio emoție. Mă mir. Niciuna? Niciuna. Vai. Teo este o persoană așa care era foarte emotivă la începutul ei în voluntariat. La modul că se ajungea la lacrimi uneori. Da. Și noi am fost mereu alături de tine pe chestia asta. E normal să ai emoții, e absolut normal. Acum nu. Nu mai am. Deloc. Cum s-a întâmplat chestia asta? Cum erai tu la început în voluntariat? Cum ai ajuns în voluntariat? Păi, eu, nu știu cine mi-a spus că trebuie să ai 16 ani ca să fii la voluntariat. Și eu așteptam ziua aia să fac 16 ani, să vin la voluntariat. Și în vara în care aveam 13 ani, cam așa, am început să se pună niște poze cu niște fete și băieți de la mine din școală de aceeași vârstă. Și zic, n-are cum. M-am interesat care e următoarea activitate și a fost pe 15 august 2022. Și am dat mesaj unei fete, hei, unde se face activitatea? Și zice, la Fortes. Zic, unde-i Fortes? Mi-a fost rușine să mai întreb. Am căutat pe Google, deci dacă mă crezi. Și până la urmă am venit și nu regret că am venit. Deci, cea mai frumoasă experiență. Cum ai găsit centrul până la urmă? Păi l-am căutat pe Google Maps și apărea undeva lângă primărie. Și eu m-am pus fix în locul ăla unde îmi zicea. Eu nu știam că trebuie să intri pe aici. Și după aia mă întâlnesc cu fata aia și zice, dar tu nu știi unde e? Zic, nu, și de ce nu m-ai întrebat? Și m-a dus ea. Da. Care a fost activitatea respectivă la care ai fost? În care am pictat pe pereți. Ah, da. Din zilele tineretului Muncean, chiar am pictat pe pereții. Aia de acolo. Da, ăștia de aici. Aia a fost prima? Da, aia a fost prima. Ui, frate, da. Nu știu, eu credeam că ai venit puțin mai devreme. Oricum, cum ți s-a părut așa ca prima impresie? Prima oară am zis că am văzut că voi deja vă știați între voi, adică cam fetele care erau cam de vârsta mea deja se știau. Și am zis că, mamă, să vezi că acum nu o să mă bage nimeni în seamă. Și am venit, am zis că sunt Teo și deja erau niște persoane pe care nu le știam. Ei, bună, vrei să fim prieteni? Da, și așa am început să vorbesc cu ei și m-am integrat. Mamă, întrebarea vrei să fim prieteni? N-am mai auzit-o de când aveam 10 ani, prin parcuri. Nu știam că încă se mai folosește, dar mă bucură. Da, încă se folosește. E sinceră, frate, Da. E la suflet. Și după aia cum a evoluat? Că asta mă interesează foarte mult. Că atunci erai foarte emotivă, erai rușinoasă, adică ți-a fost rușine să o întrebi și pe fata aia, unde este Fortesul, până la urmă, unde mă duc? Da. Și acum ai zis că n-ai nicio emoție. Cum? Eu, de când sunt la voluntariat, mie prima oară mi-a fost frică să vorbesc și în română și în engleză în fața la oameni. Îmi era frică să, pur și simplu, să vin la activități. Și mi-am făcut aici un grup de prieteni care mi-a arătat că prietenii de la voluntariat nu sunt doar la voluntariat, sunt și în afara voluntariatului. Și mereu când veneam la activități, le întrebam, hei, vii la activitate? Da, hai că vin. Și așa am început să merg. Și țin minte că a fost o activitate prin iarnă, parcă, și am venit singură. Și mi-a fost rușine să vorbesc. Nu mai știu cine a venit la mine, dar de atunci vin și singură la voluntariat. Deci nu mai mi-e rușine și nu știu, nu mi-e rușine. Cum crezi că s-a întâmplat chestia asta? Păi cred că am avut mai multă încredere în mine, pentru că am văzut că eu sunt în stare să-mi fac prieteni și sunt în stare să vorbesc în public și cred că de aici a venit și încrederea asta în mine. Făcând comparație, cum ești tu acum cu Teo aia rușinoasă la început. Păi, în primul rând, nu mai mi-e rușine de nimic și de nimic. Pe bune? Pe bune. Vai, m-am trecut. Nu.
Frici încă am, dar mai mult la examene. Alea sunt singurele mele frici. Mamă, la examen. Și să nu mă îmbolnăvesc. Atât. Așa. Acum am mult mai mulți prieteni decât aveam înainte, pentru că mie mi-era rușine și să vorbesc cu alte persoane în afară de grupul meu restrâns. Și era un grup mic. Nu știu, dacă ai fi să-ți dai un sfat ție de atunci, ca să-ți meargă mai bine, nu știu, ce sfat ți-ai da? Deci, un sfat ar fi că să nu mai fiu așa rușinoasă și să am mai multă încredere în mine. Să nu mai fie frică, să vorbesc cu persoane și să fac mai mulți prieteni. Da, ai prieteni care încă au frica asta și n-au scăpat de ea? Da. Mai sunt și câțiva prieteni care au frica asta. Care n-au venit deloc la voluntariat din cauza asta? Nu, au mai venit, aduși de mine, doar că încă au frica de integrare. Adică le e frică să vorbească sau stau numai pe lângă mine, așa. Dar care au fost activitățile sau proiectele tale preferate de până acum? Săptămâna Tineretului, cred că se numește, nu? Săptămâna Tineretului Râmnicean, da. Da, deci eu cred că în săptămâna aia vin cei mai mulți voluntari de orice vârste, adică Dăriuța. Nu că crezi, sigur. Chiar așa e. Așa este, da. Așa, proiectul Creața, Muncesc Artistic, cred că și-l aduce mulți. Muncesc artistic. Muncesc Artistic. Din vara aceasta. Proiectul Creței este un proiect foarte fain și știi ce e foarte fain? Pentru că ea singură, în lipsa lui Florin, în lipsa oricui, reușește să-l organizeze singură și-l organizează foarte bine. Și plus că când a făcut prima activitate aia cu desenatul, deci am venit așa că a vrut sora mea. Și am ajuns acolo, erau niște persoane pe care nu le-am mai văzut în viața mea la voluntariat și mi-am adus aminte de atunci, de când am venit eu prima oară. Erau persoane pe care nu le știam și mi-am dat seama că proiecte de genul aduc mulți voluntari. Exact. Apropo de sora ta, ce mai faci? E bine, e la Focșani. Se plimbă cu mami și cu tati. Și a rămas acasă. Sora Teodore este... Deci, sora Teodorei este un bulgăre de energie, efectiv. Mereu a fost fericit, a fost să bagă în seamă cu toată lumea. Deci, e exact, e și mică, câți ani are? 11 ani face anul. Are 11 ani și a venit, vă dați seama, odată cu Teo, de la 10 ani. Ia la tine. Ce faci? Vreau și eu. Nu, dar ea nu-i deloc ca mine, adică eu la vârsta ei mi-era foarte rușine, că eu până să vin la voluntariat eram foarte rușinoasă. Ea nu e așa, nu este așa, n-are treabă, nu știe ce e rușine, are încredere în sine și se trezește de dimineață, începe, sare prin casă, cântă, chiar dacă se duce la școală. E bucuroasă ea. Băi, mă unge pe suflet, efectiv mă unge pe suflet. Pentru că e nevoie, frate, să ai și puțină energie de genul ăsta în viața ta. Da. Genul ăsta de energie copilărească, inocentă, nu se gândește la nimic, nu are niciun fel de grijă și să trăiești cu o energie foarte pozitivă. Îți începi măcar ziua cu energia asta. Da. Și chiar e nevoie de chestia asta. Și mă bucur de fiecare dată. Eu mă bucur de fiecare dată când vine la activități. Că mă face să mă simt mult mai bine. La școală cum e? E bine. Am început liceul și e foarte diferit față de gimnaziu. Parcă mi-e dor acum. Oh. Eu nu mai știu cum să-l termin. Când eram în gimnaziu ziceam, abia aștept să plec, să mă duc la liceu, să-mi fac prieteni noi, să văd și eu cum e acolo și acum nu știu cum să fac să mă întorc. Dar cum ți se pare? Eu știam că la Vlahuță trebuie să ai niște standarde, știam de uniformă, știam de cum sunt unii profesori și că eu m-am dus acolo așa fricoasă, adică nu fricoasă, știam la ce să mă aștept. Și când m-am dus acolo și au venit profesori, am avut câte o oră, când s-a terminat săptămâna, mi-am dat seama că nu e chiar așa cum s-a auzit, adică e mult mai chill, mult mai ok. Mai chill. Mai chill. Da. Și am o părere foarte bună despre liceu. Deci, chiar îmi place. Da, e adevărat că ești clasa noua. O să se mai schimbe. Glumesc, evident. Colegiul Național Alexandru Vlahuță, cel mai bun liceu de elită din Râmnic, pentru că este singurul. Glumesc. Cum a fost la evaluarea națională? Păi, Cât ai luat?
Nu mai știu. Deci chiar nu mai țin Nu mai minte. știi? Nu mai țin minte că la mine, după ce am dat evaluarea națională, când am aflat că intru la liceu, m-am dus acolo să mă înscriu și mă întreabă o femeie: ești printre primii 24, 26, mai știu? Zic, da. Mi-am arătat, face că... să știi că pe nu știu cât august dai test la franceză. Eu nu știam pic de franceză. Pentru că eu am făcut franceză, cred că din a 5-a, 5-8. Și a fost pandemia și îți dai seama că n-am înțeles așa de mult. Plus că eu m-am bazat mai pe matematică și pe română. Și imediat după ce am aflat, m-am dus acasă, mi-am deschis toate cărțile și toate caietele de franceză și m-am apucat și am învățat ca să intru la prima clasă. Și am luat. Și ești la Mate Info 1 sau la Filo? Nu, la Filo 1, 9D. Bravo că ai ales filologie. Mulțumesc. Bravo că ai ales filologie, pentru că și eu am ales Mate Info prima dată în clasa 9, 10 și a 11-a și în a 12-a m-a binecuvântat Dumnezeu cu înțelepciune și am ales filologie. Și acum ești la Filo 2? Da, sunt la Filo 2. 12, toți oamenii mei, Horia, te văd acolo în clasă, dacă te uiți la podcastul ăsta, te respect prea puțin. Deci, ce perspective de viitor ai la voluntariat? La voluntariat? Și nu neapărat, perspective la voluntariat și perspectivele tale personale. Păi, personale, vreau să termin liceul, să iau o notă bună la BAC, bineînțeles. Să mă duc la o facultate și să devin profesor. Ce mai vreți, mă? Deci așa realism la o persoană nu am văzut în viața mea. Deci vreau să termin liceu, să intru la o facultate De litere. de litere, o facultate de litere, oricare ar fi, să devin profesoară de română, bănuiesc. Da, de română sau orice, dar vreau un domeniu învățământului. Pe bune? Da. Te-ai potrivit. Cred. Te-ai potrivit în sensul în care avem nevoie de profesori ca tine. Și mama e în domeniu și am văzut cam cum este și am zis, da, asta vreau să mă fac. E ce predă? Mama nu predă, ea e logoped și mereu mi-a plăcut la ea că se ducea de dimineață liniștită, venea liniștită, pentru că îi place foarte mult ce face, lucrează cu copii de foarte mult timp și nu a fost din prima chestia asta, a lucrat altceva, nu mai țin minte ce a lucrat. Și după aia a devenit logoped. Și când am văzut cât de bine, cât de fericită vine acasă, am zis că vreau și eu să fac chestia asta. Și mie îmi plac și copii, îmi place să lucrez cu ei și am zis că mi s-ar potrivi. Iată un pedagog în devenire, care, apropo de chestia asta, v-am zis, care va îmbunătăți, va dezvolta Râmnicul. Dar vrei să rămâi în Râmnic? Depinde. Dacă o să fiu la facultate în București și o să-mi iau un apartament acolo și așa, nu cred. Dar dacă Râmnicul ar rămâne la fel cum e acum, cu voluntari, cu multă lume, da, m-aș întoarce oricând la Râmnic. Poate chiar mai dezvoltat. Chiar poate mai dezvoltat. Pentru că toată lumea spune că nu vin la Râmnic, că e mic. Nu e adevărat. Râmnicul este foarte mare, că până la urmă suntem municipiu, suntem foarte mulți aici. Și sunt foarte multe posibilități aici, în oraș. Și cred că m-aș întoarce. Cred că m-aș întoarce la tine, drag Râmnic. Foarte frumos spus. Da. Și în voluntariat, aș vrea ca în voluntariat să vin cât de mult se poate. Eu cred că o să mă și mărit și o să vin la voluntariat. Așa. Și vreau să plec într-un proiect Erasmus. Deci chiar vreau să plec într-un proiect Erasmus. Câți ani ai acum? Fac 16 în septembrie. În septembrie. Ai șanse. Da. Ai șanse. Pentru că am primit acreditarea, după cum știi, care acreditarea practic înseamnă că o să avem un rulaj de proiecte mult mai mare. Deci ai foarte multe șanse și îți urez mult succes. Mulțumesc. Mulțumim din suflet că ai venit la podcastul eu nostru. mulțumesc. În încheiere, aș vrea să vă rog din suflet pe toți să ne lăsați un like, să ne lăsați un comentariu cu părerea dumneavoastră despre ce s-a întâmplat în Share și subscribe. Subscribe! Putere, forță, rău de tot! Share masiv vreau pe toate platformele, la toată lumea pe care o cunoașteți voi. Share masiv să urce podcastul ăsta într-o mie de vizionări. Forță! Ne auzim data viitoare la următorul podcast. Pa! Pa, pa!